Lor urcase până la 33 de grade Celsius, semn că apropierea furtunii este iminentă peste zona Olteniei. Centrare de pe dreapta și gol! Gol, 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 gol! Roman reia cu capul la centrarea lui Martic. De această dată nu mai este offside. Golul vine pe aceeași relație pe care s-a marcat din offside, însă și în prima repriză. Roman înscrie un gol care descătușează Craiova în secunda 30 a mitanului al doilea. Parcă mai liniștit și Papur acum, 1-0 în favoarea echipei gazdă. Roman reia cu capul din apropierea porții și deschide scorul. Vom revedea această fază. Bărbuț îl angajează pe Martic, care centrează perfect. Îi pune mingea pe frunte lui Roman, care fără să se desprindă de la sol, de pe linia careului mic, trimite imparabil cu toate eforturile bravului portar Ioani. Gol Tenia! Roman marchează și Craiova conduce cu 1-0. Roman a înscris exact la poarta dinspre peluza ocupată de suporteri. Vă dați seama ce descătușare și acolo în rândul fanilor care...